pink pig. Okay. Where's the man? Let's see. I C P No, I. I C E. E No. Deci, încă o dată. I E. A P I am. I P Pig Pig I am a pink pig. Okay. Okay, now. I see Nu, nu e si. Lu Nu, la. like the big bike. I like the big bike. Okay. The grass The grass green. is green. Okay. Turn the page. I M. the No, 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 no. Citește cuvântul cuvânt. Ce e acolo? E. the at Da. like At at the the big sea tree. Spune, repetă. Tree. tree. Okay. I am at the big tree. Now. I see Deci nu e I. E. at Nu e. E. am M. the I. in the house. I am in the house. Okay. I Nu e. Nu e. The. Ce e asta? is Ce e asta? man Nu e man, e me. is The me. man Nu e man. Me. man Dar nu e în ce litere e asta? The mat. The mat is big. pink. Ok. Și acum ultima. Ai sărit o pagină. Ultima. Ce zice aici? Ce spune? I Am papa a big ce? papa pig. I am a purple pig. Ok.